Hai. Ok. Salut băieți și fete. Sper că v-a fost dor de mine. Dacă nu v-a fost dor, mă dau încot oricum. În primul rând, pentru că ieri a fost sărbătoarea de Flori, vreau să le urez la mulți ani tuturor persoanelor care privesc cu nume de Flore. Florin, Florian, Florina, Floricica, Floricuța, Florinella, Florinoia, în fine, mai găsiți voi, că eu nu mai știu, scutiți-mă. Și că tot veni vorba de Flori, astăzi vreau să vă vorbesc despre sex. Poate vă întrebați că ce legătură între Florin și sex. Absolut niciuna. În caz că nu v-ați dat seama, eu nu sunt normal, sunt nebun. Dovadă. Așa că... dar adevărul e că sunt într-o perioadă cam uscată din punct de vedere sexual. Adică n-am mai făcut sex de ceva vreme. În fine, dar totuși un lucru bun a ieșit din chestia asta. Ne-am dat seama, cel mai mare dușman al penisului e creierul. Adică creierul e ca și cum e vecinul ăla de sus care nu suportă pe vecinul de jos, că face chefuri și se distrează și ascultă manele. Și bineînțeles că vecinul de deasupra intelectual și îl ură și de moarte pe ăla de jos, așa că îl fute de câte ori are ocazie. Și în cazul ăsta face ca cele mai simple lucruri, de exemplu, să pară aproape imposibil de făcut. Ca și când, știu, îți prezintă cineva o fată. Bună, sunt Andrada. Dai! Și creierul... Din data asta mi-a ieșit. Și penisul... Să te fut! Știi? Și, în fine, ți-o poate trage creierul oricând. Nu neapărat când te prezinți la o fată. Știu, de exemplu, te prezinți la o fată, o inviți în oraș și culmea acceptă. Așa că te aranjezi, te îmbraci la cele mai bune haine tale, Armani, Dolce Gabbana, Reebok în picioare, stai, știu, jumătate de oră, o oră, îți faci freza perfectă în oglindă și când se ieși pe ușă, trebuie să mă cac. Bă, frate, și nu o căcare normală, știți cum faci de obicei, ci o căcare record. Adică ieși după 20 de minute din baie, de parcă te vela pe ușă. De pula mea ce-a fost asta? Tornadă! Bineînțeles, trebuie să dai foc la haine, fiindcă nu mai poți folosi, trebuie să faci un duș, să scoți mirosul dracu din tine. Și după aia te îmbraci din nou, îți faci freza de data asta în 5 minute și ieși pe ușă ca să nu întârzi. Și când ajungi la fată, bineînțeles, fata îți întreabă de ce ai întârziat. Bă, și în momentul ăla îți vin în cap toate scuzele tâmpite, imposibile. Nu ține una valabilă în cap. Îți vine, de exemplu, păi să vezi, dragă, trafic, a fost trafic. Stai la 300 de metri mai jos de mine, care trafic a fost? Păi era mașina de gunoi, luau ăștia gunoi și m-a blocat, știi, și n-am cu loc, spațiu, nu, mașina de gunoi, duminica, ridică gunoiul. Nu, da, mi-am amintit, tanti de la etajul 3 aia, bătrână, plase, multe, cărat eu, ajutat la ea. Ai ajutat-o pe baba Rainbow să-și care plasele sus, păi aia te ia și pe tine și pe plase în spate, eu se duce. În fine, cumva o treci, o lasă așa, fata să satură și mergi la mașină. Și când se bagi cheile în ușă, sau mă rog, care are deschidere cu păp, care e mai mișto. Când faci păp, îți face păp și creierul. Am avut pană. Ce pula mea nu te-ai gândit la treaba asta mai repede? Nu puteam să zic că am avut pană. Totuși, poate treci și de cumva de faza asta. O scoți în oraș, știu, la un ghețat, la un suf, fiind vară, primăvară acum, în fine. Și o ia la o plimbare prin parc. Ca să mai povestiți, să vă cunoașteți mai bine, să știi în greșeală, calci pe gumă. La început poate nici nu simți. Dar de la un moment dat începe să te sugă cum aia, știi,
Și la un moment dat simți că parcă o caracatiță vrea să te sugă în afară. Așa că faci cumva să scapi, deja te arde pe creier guma aia, mă. Și faci cumva să scapi de guma, te dai așa ușor pe picior, știi, îl treci pe jos. Parcă e spelușare. Ba! Ia uite-o, ba! Ia uite-o. Asta ușor, să nu observe și tot dacă nu scapi de el, la un moment dat ajungi să faci ca un zombie. Ce-i de-aia? Guma! Și dacă cumva treci de toate astea și fata te acceptă așa tâmpit cum ești, tot găsește să te fută creierul chiar și după ce ai făcut sex. De exemplu, acum câțiva ani am avut o prietenă. Îmi plăcea de ea, mă înțelegeam foarte bine cu ea. Era deșteaptă, îmi înțelegea glumele, râdea la glumele mele, îmi suporta fițele, nervii. În fine, era foarte treabă, mă înțelegeam foarte bine cu ea. Singurul ei defect era că era mai plinuță, mai grăsuță. Și la început nu m-a interesat chestia, deci nu m-a interesat. Ok, am fost ok cu ea, mă înțelegeam foarte bine și n-aveam treabă. Până într-o zi, când s-a uitat la mine și mi-a spus: ești așa de dulce că vine să te mănânc. În momentul ăla mi-a făcut în cap, să treză creierul. 3 zile n-am mai dormit. Când o vedeam cu furculița în mână, simțeam fior aici pe spate. Așa că până la urmă o trebuie să mă despart ea, cu părere de rău. Ăsta conduce până la urmă. Sper că v-a făcut plăcere. Dacă nu v-a făcut plăcere, din nou mă doare în cot. Să fiți iubiți!